cu un pas în semifinalele competiției Real Madrid după 4-0 cu Tottenham pe Santiago Bernabéu. Aici o semnalizare inițial greșită a lui Clos Gomez, care s-a corectat. Sare Llorente, mult a luptat Llorente, a alergat mult, cu siguranță că este foarte obosit Fernando Llorente. Acum contraatacul celor de la Real Madrid. Cristiano Ronaldo în fața golului. Cristiano Ronaldo! 3-0 pentru Real Madrid. Acțiune tipică, aș spune clasică, pentru Cristiano Ronaldo, care termină și cu problemele sale în ceea ce privește golurile marcate. Controlul balonului în regim de viteză este unul extraordinar. Acțiunea lui Cristiano Ronaldo. Xabi Alonso dă o pasă magică. Ronaldo reușește o preluare de senzație, apoi trece cu lejeritate de